judge 2, also Lionel judge 3, Pułkownik Waler. In the blue corner, he comes from Kishkunfelegyaza, Hungary. Georgi Super Gushko Mice. Continuă duelul româno-maghiar în gala de box profesionistă Dracula Boxing Show de la Brașov. Urcă în ring la Super Welter 69 de kg, 150 de grame, limita categoriei. Gheorghi Mizei, 30 de ani, 1,75 m. Are 28 de victorii și 28 de înfrângeri, 15 prin knockout. In the red corner, he comes from Bucharest, Romania. Ladies and gentlemen, the Magic Dan, Daniel Buciu. Adversarul maghiarului este românul Daniel Buciuc, 39 de ani, 1,78 m. 13 victorii, 5 prin knockout și o înfrângere la clubul King Promotion. Introducing first in the blue corner, he comes from Kishkunfelegyaza, Hungary, to the Profi Box Promotion Club with his coach Zoltan Bilic and Zoltan Pietri. 30 years old, 175 centimeters tall, and official weight for this fight 69.6 kilograms with a personal record at pro. Iată fișele celor doi luptători, mai înalt cu 3 cm Buciuc, mai mare cu un an. Super Gushko Gheorghe Mice. Across the ring, in the red corner, he comes from Bucharest, Romania, to the King Promotion Club with his coach Nicolae Stratoane. 31 years old, 178 centimeters tall, and official weight for this fight 69.3 kilograms with a personal record at pro. 30 wins, 5 by KO, 1 loses, 0 draw. One time IPA International Champion. Uitați main eventul acestei gale, partida lui Beni Adegui cu ucrainanul Pavlo Krolenko. Listen to me. Head up, under belt, don't push. When I say stop, don't move. Break off. Understand? Ruler. Nerăbdător, iată, Gheorghi Mizei înceapă partida. Aurel Manole din nou arbitrul ring. Încearcă să lucreze cu ambele brațe Daniel Buciuc. Aruncă stânga mai mult. Încearcă să-i taie calea Daniel Buciuc, adversarul său, care este în expectativă.
cere antrenorul Nicolae Stratone să fie mai relaxat sportivului său. Da, lovituri cu același braț, pe mâna stângă, Daniel Buciuc. Distanță mică, s-a desfocat bine. A ripostat Gheorghe Mizei. Stânga-dreapta Buciuc. Sta mult în expectativă Mizei. Cazează bine cu directa de stânga Buciuc. Partea este tot pe 6 reprize, câte 3 minute. Seconds out. Ladies and gentlemen, round 2. Repriza a doua între Daniel Buciuc, Manuș Roșii și maghiarul Gheorghe Mizei. Încearcă să-i taie calea Buciuc. Permanentă mișcare este Mizei. Dacă va permite condiția fizică maghiarului să ducă acest mod de a lupta până în final, n-a dat aproape deloc din brațe, doar mișcarea pe picioare. Sfârșit două lovituri mai puternice din partea lui Buciuc, dar pe garda adversarului. Foarte bine, lovește ușor la stomac, ridică și la figură, dar nu foarte tare apoi.
scurtă, mai mult împinsă din partea lui Buciuc. A pus problema lui Mezei. Da, dreapta-stânga. A plecat maghiarul în laterală. A lovit foarte tare Daniel Buciuc. Prima oară când dă din brațe și Gheorghe Mizei. Această rundă a doua. Seconds out. Ladies and gentlemen, round 3. Se cere mai multă agresivitate lui Buciuc. Continuă mișcarea în ring derutantă Gheorghe Mizei. Interesant modul de a lupta din partea maghiarului. E de foarte rar din brațe. Dar se apără. La coșorul în dreapta. Da, eschivă. Scădere de nivel și are și a plecat maghiarul. Coșul de stânga n-a legat loviturile Buciuc. Ca să scă la burtă, rovește și maghiarul tot așa. În sfârșit a dat și el 2-3 lovituri, dar pe garda lui Daniel Buciuc. Ultimul minut din repriza 3-a. Da, lovitură mai largă, să-i ceară un croșet de stânga lui Buciuc, să-i taie calea adversarului. Foarte importantă deplasarea box normal. Foarte bine pe mâna stângă. La mai mult drum la brațul din față se cere lui Buciuc. La contra aici. Cad că n-a prins croșeul pe stânga. S-a terminat și repriza 3.
Ladies and gentlemen, round 4. Croșie pe contră. Încearcă să spargă garda Buciuc, să nu reușește. Bună de pasarea lui Mizei în continuare. Să-i taie calea. Să-și calculeze distanța mai întâi Daniel Buciuc pentru a lovi de o asemenea manieră. Pentru aici mișcă trunchiul, cum îi spune antrenorul din colț. Stânga-dreapta. Normal că Ghermezei își caută o zonă mai favorabilă. Lovit în coate Buciuc, s-a apărat bine. Lovituri distanță scurtă pe unghiuri mici. Niciunul dintre cei doi pugiliști dă semne care avea probleme și mă rog că Mezei încearcă să-și impună ritmul, atacă el. Se termină și repriza a patra, care pentru prima oară Ghermezii încerca să surprindă pe Buciuc. Asta a fost tactica maghiară lui. Stă la cutie 3 epize și apoi și să dea din brațe. Vom vedea cine arată în epizele 5 și 6. Seconds out. Ladies and gentlemen, round 5. Continuare nu poate să mișeze distanța pentru a lovi normal Daniel Buciuc. A găsit antidotă la deplasarea în ring a adversarului. De ce lui Buciuc să nu mai lovească în gol?
Ușor de dreapta, oportul de stânga, dar nu destul de puternice loviturile pentru a-i pune problema lui Mizei. Să lege loviturile, să aibă combinații, puțin una pe repriză, de ține minte Dănen Buciuc. Am risc că nu se duce la bătaie. Ea lovește la corp. N-a reușit să-l agațe Daniel. Poate și un clinch în această repriză. Stânga-dreapta, dar lovitura pe gardă. Și ne apropiem de finalul partidei. Mai avem o repriză. Vedem Gheorghe Mizei dacă s-a păstrat pentru ultime 3 minute sau doar atât poate. Acesta este stilul său de a lupta. Seconds out. Ladies and gentlemen, last round. Ultima repriză între Daniel Buciuc și Gheorghe Mizei. Șort albă pentru pugilistul maghiar. Partidă echilibrată. Adevărat, Daniel Buciuc a încercat să aibă inițiativa, dar n-a lovit clar. Multe lovituri pe gardă. Poate acum, această ultimă repriză, să vedem mai mult box. Uita e calea Buciuc. Se lovește de la distanță. Lovituri doar pe gardă. A rămas pe Orzi Bezei. Dar nu și-a adus aminte că trebuie să plece din acea zonă periculoasă. Dă senzația că a obosit maghiarul la cât s-a plimbat prin ring, dar poate este doar o senzație. Să nu surprindă cu vreo combinație. Stânga-dreapta pe gardă. Ține bine distanța Buciuc.
Trebuie să-și mențină inițiativa, da, Buciuc, să nu dea senzația în meze că poate să ține ceva în finalul partidei. Mai sunt 35 de secunde. A intrat în clinci Daniel, nu riscă nimic. Sunt 20 de secunde. Nu se deschide nici maghiarul. Acesta este stilul său. Să nu încaseze mult, să nu cadă. Și cam atât. Se termină partida pe 6 repriză. Daniel Buciuc, România la rețin imagine și Gheorghi Mizei. Ladies and gentlemen, we have the decision. Avem decizia în câteva momente. Belgia a câștigat Daniel Buciuc prin combativitate. A avut inițiativa. Chiar dacă nu au fost foarte multe lovituri clare. Urmează partida dintre Adrian Stroie și Richard Vați. Și apoi main eventul între Benia Degbui și Pavlo Krolenko din Ucraina. Ladies and gentlemen, we have the scorecards on all the three judges in this fight. Judge 1, 60 at 54. Judge 2, 60 at 54. And Judge 3, 60 at 60-54, odată și trei arbitri au văzut același învingător. Favor of the winner at points by unanimous Decizie în unanimitate. Ladies and gentlemen, Magic Dan Daniel! A câștigat Daniel Buciuc această partidă. Și câștigă și el centura promoției. Viceprimar al municipiului Brașov, domnul Sebastian Rusu. The bell ceremony is handed by Mr. Vice Mayor. Luăm o pauză și urmează penultima partidă a galei Dracula Boxing Show, Adrian Stroie versus Richard Vați.